Salutare! Astăzi vă prezint un design care nu neapărat este de Crăciun, însă eu le-am realizat în această perioadă la cererea unei cliente și am vrut să împărtășesc cu voi tehnica de realizare. Atunci când am de realizat un design mai complex, obișnuiesc să realizez conturul pe baza căruia mă bazez atunci când încep umplerea spațiilor pentru a realiza finalul. Trebuie să delimitez spațiile de culori diferite și să conturez ceea ce înseamnă ochișori, mânuțe și alte detalii a unui pinguin sau a oricărui alt decor de genul oameni de zăpadă sau Moș Crăciun. În situația de față avem de-a face doar cu nuanțele alb și negru, așa că eu o să conturez delimitarea dintre zona albă și zona neagră. Zonele de expresivitate sunt cele mai importante. Trebuie să avem grijă să nu facem năsucul prea mare, deși într-adevăr este foarte greu să venim cu detalii într-o zonă extrem de mică, dar știm cu toate că detaliile fac diferența, iar ceea ce este mai mic, mai minimalist, să se încadreze pe o unghie, este mult mai apreciat și mult mai bine conturat. Să se potrivească cu unghia dată, practic. După ce am realizat conturul, am început deja să aplic materialul. Voi veni cu un gel paint, pentru că acest gel paint, indiferent de brandul pe care voi îl folosiți, este un gel pigmentat, gel pe care puteți să-l aplicați într-un singur strat și are o densitate mai mare. După ce am polimerizat, mă pregătesc cu o nuanță de galben, un galben deschis, pe care o să îl aplic pe năsuc. Aici încărcarea pensulei se face exclusiv pe vârful pensulei, în așa fel încât să nu avem material pe lungime, pentru că vom prelucra exclusiv cu vârful și vom realiza detalii foarte mărunte. Exact ca atunci când realizăm punctulețe. Încărcăm doar pe vârf pensula și punctăm, după care ducem materialul stânga-dreapta pentru a realiza acest romb. Pentru că cele două nuanțe, respectiv galbenul și albul, nu se ating, în același moment o să vin să completez și să umplu spațiul cu alb, burtica pinguinului, fără a atinge foarte mult conturul realizat din negru, pentru că eu îmi doresc ca acolo să nu revin și să pierd foarte mult timp refăcând conturul de negru. Și mijlocul pinguinului este realizat tot dintr-un gel alb paint de pictură care are o densitate mai mare și, bineînțeles, o acoperire extraordinară, după cum se poate observa. Nu vă recomand să faceți această umplere din ojă semipermanentă decât dacă aveți o ojă semipermanentă mai densă. Există foarte mare risc ca nuanțele să se îmbine între ele dacă ele sunt mai fluide. După umplere merge mâna la lampă și polimerizăm din nou 30 de secunde. Lucrarea continuă cu o accentuare a detaliilor și anume, cu încărcarea pe lungime a pensulei mele liner de 5 mm, am venit și conturez din nou zonele care mă nemulțumesc, anume brațele, conturul acesta, zona nasului, puțin am accentuat-o și am trecut peste galben în așa fel încât să rămână un năsuc foarte, foarte mic. Aici pur și simplu alungesc o idee, brațele și conturul.
Tot în această etapă vin cu vârful pensulei încărcat de negru și punctez, realizând ochii, care trebuie să fie foarte, foarte, foarte mici. Punctarea ochilor trebuie să fie paralelă, practic ne imaginăm o liniuță între cei doi ochișori și avem grijă ca ei să fie poziționați pe aceeași linie, indiferent că linia este dreaptă sau oblică. Am aplicat un strat subțire de finish pe care l-am polimerizat 30 de secunde, după care cu un gel builder am venit peste pinguin și l-am adus în relief. Iată deci și rezultatul obținut. Aștept întrebările voastre în comentarii sau pe rețelele de socializare.